La Caransebeș nu văd ce s-ar mai putea întâmpla, pentru că titlul l-am deja în buzunar, dar o să încercăm să facem un concurs frumos. De altfel, cred că asta am și reușit astăzi, pentru că venim după un concurs de pe Hungaroring de săptămâna trecută, concurs care a însemnat un antrenament extraordinar pentru noi. Pentru că tot vorbim de Hungaroring, vreau să vă spun că diferența este înspăimântător de mare și a crescut în ultimii ani cum nu credeam. N-am mai ieșit afară de 2 ani la un concurs internațional și am fost pur și simplu șocat de diferența care a apărut între timp. Diferența de material, diferența de pilotaj și toate celelalte. Practic se joacă alt sport. Aici e motociclismul românesc, un fel de viteză pe linie dreaptă cu frâne în gât și viraje pe 10 km pe oră, pe când acolo ăla e motociclism pe circuit, adevărat. Sunt sporturi paralele. Aici este un fel de joacă. E adevărat, destul de riscantă, dar joacă.